Hunter Fox 3? Există așa ceva? Pe bune că este cream cât pe 2 ani. Vreau să... Păcat că avem un hit. Da? Numărul 1. Te vechie. Numărul 2, că numărul 1 e băiatul ăla de l-ai găsit pe matchmaking. Sau pe Faceit. Nu, numărul 1. Bă, Marinescu, nu ți minte pe ăla de mă știa de pe YouTube? Hai că mă știa de pe YouTube. Oi, you are the best. You are the best, man. I love you. Missiles are primed. Wave 1 firing is about to commence. Intră 2005 sau 2015? Nu, adică cum am făcut eu, de am tras în apartamente și mi-a scris ok, dai same. Păi da, exact, și am dat zoom pe ce a zis. Da. Bă, sau poți să filmezi, gen, poți să de fapt. Da, mă, cred că poți să filmezi din OBS, fix partea aia. Și apoi gen doar tragi din OBS cu shift-ul marginile, astfel încât să fie filmată doar partea aia unde scrie. Avem om. Stai să-mi dau și armură. Ai pus bomba. Nord-vest 300. Bă, casă sus! Da, da, prost, ce dracu am făcut. Nu e, uite-l vezi. Bă, eu cred că am să stau aici, am să-mi comand pistol. Bă, eu ziceam să vii aici și am comandat pistol amândoi și încercam să-l batem iar. Ce bulan, infecție, gos, căcat. Da, mă, bă, dar asta are coduri cu aia. Bă, mi-a dat, bune, a ieșit și mi-a dat direct cap. A ieșit din casă, s-a uitat la mine și s-a cu shift toată casa lui. Ia mă, cu aia pe bune. Hai că mai câștigăm meciul ăsta dacă e. Am un flash. Așa v-am câștigat meciul. Grenade specialist. Clipul ăsta nu mai, gata. Se taie la montaj, stai chill.
Glock n-are glanț. Opa mea. N-am niciun glonț. N-am niciun glonț. O țin Glock-ul la mișto în mână, crede că New weapons are îl being amenință introduced into ceva. the experiment. Supply drops incoming. Bă, o să-mi iau un 5-7 și o să-mi iau și armura. Ce e my best bet. Nu m-am prins, s-a dus. Nu, nu mai în glanță. Fiecare rundă. Six enemies remaining. Four enemies remaining. Bă, stai, trebuie să-mi iau și armura, zic. Aia zic. Ah, nice. Bagă-te tu, da. Prima a fost un win destul de simplu. N-a fost un clip incredibil. AVP. Scăți două cutii deasupra ta. E bine că mi-e ăsta am făcut. Dus și iau drop. Salam aleikum. Mm. AUG. Nu iau. Da, vezi că mi se pare că nu le dai așa de bine. Cu AWP, chiar dacă le dai hit în burtă nu i-o mori. Pe ai 120 viață. Uite oameni acolo, acolo oameni, după rocul ăla. Hai în stânga, aici sus, hai sus. Stai să-mi iau glanțe. Nu! Vreau să am măsi. Bă, du după mine. Mort? Da, Te cași pe ele cu bravo. Two enemies remaining. Na, aia sunt colțul orții. There's just us left, son. Fucking bitch ass nigga. Văzând dacă îl putem lua high ground peste ăștia de stau în colț. Nu, să putem aștepta la zonă, poate. Nu-i văd.
Mort? Nice. Mamă, dar asta n-avea nimic, avea 22 viață și un Huntsman. Dar degeaba a tras după tine, a tras la mișto. Că și-a dat de gol poziția era. Am săraci, Contributions to n-avea the un avea. experiment were noted and appreciated. Thank you for your participation. Hunter Fox 3. Tare. Ad,